cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață. Deci, domnul primar Andrei Carabelea, în ziua în care începe Piatra Fest 2023, cu câteva noutăți interesante și pe partea de infrastructură. Deci, haideți să începem cu infrastructura. Bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am găsit și iată că, în ciuda provocărilor, mergem mai departe și facem și emisiunea. Așa se întâmplă și e normal să mergem mai departe orice piedici avem. Ca și la dumneavoastră și în administrație mai apar astfel de situații. De exemplu, ne-am fi dorit ca primul coridor de mobilitate, respectiv varianta Dimitrie Leonida 9 Mai, să fie gata, să fi fost gata deja până astăzi, chiar de două săptămâni era acest obiectiv. Vremea nu ne-a permis până acum. Toate zilele din ultimele două săptămâni au fost cu amenințări de vreme ploioasă și nu putem risca o lucrare efectuată deficitar și iată că astăzi avem condiții prielnice pentru a finaliza turnarea stratului de uzură, stratului final de asfalt pe variantă. A mai rămas porțiunea de la gară până la piață pe partea, pe acest sens de mers. Ieri s-a turnat și ieri, din câte știu. S-a turnat și ieri. Ieri s-a turnat de la piață spre gară. Am înțeles. Aștept cu nerăbdare să vedem marcajul pe pod, pentru că deja m-a sunat lume cum se va circula pe două benzi pe pod. Am spus că sunt trei, dar așteptăm marcajul, că altfel nu ne dăm seama. Vor fi trei benzi. Din păcate, până la marcaje mai avem de așteptat puțin, pentru că este o perioadă în care trebuie să se așeze asfaltul, să se închidă toți porii și pentru a fi o lucrare calitativă și de lungă durată, recomandarea tehnicienilor este ca marcajele să se efectueze după cel puțin 4 săptămâni. Bineînțeles, executantul știe ce are de făcut. Imediat ce condițiile tehnice vor permite, vor realiza marcajele rutiere pe întregul coridor de mobilitate. Dar cei care nu cred astăzi vor vedea că drumul va fi la 4 benzi neîntrerupte de la bretelele de la 1 mai până la gară. După finalizarea acestor lucrări, intrăm și în atmosfera de sărbătoare. Estimăm că lucrurile vor fi gata undeva până în jurul orei 4 după amiaza și de la ora 6, de la ora 18 vor începe festivitățile dedicate zilelor orașului și începem cu acele prezentarea acelor modele care ne fac cinste, care ne fac să fim mândri de Piatra Neamț. Așadar, deschiderea zilelor orașului se face cu Gala Generațiilor, un eveniment care se întâmplă anual. În mod tradițional, sărbătorim, premiem elevii olimpicii și coordonatorilor olimpicii orașului și acele modele care ne sunt, care ne călăuzesc prin exemplul de iubire, dăruire și înțelegere, atât la nivel de familie, cât și de comunitate, persoanele, cuplurile care sărbătoresc 50 de ani de căsnicie. Față de aceste modele, cărora le aducem recunoștința, mulțumirea și aprecierea astăzi, avem o noutate și anume acea echipă, acei oameni care ne-au readus bucuria și mândria de a fi pietreni, răsunând un întreg oraș de victoria și bucuria promovării echipei de fotbal în Liga a doua. Așadar, începem Gala Generațiilor astăzi premiind echipa de fotbal. Până la acel moment vom avea și o ședință de Consiliu Local în care unde eu zic că nu vor fi probleme, cel puțin pe partea de organizare a acestor evenimente. Da, deci va fi echipa de fotbal, vor fi cei care au, era să spun, comemorează, sărbătoresc 50 de ani de căsnicie, așa, și ce mai avem la această gală astăzi?
olimpicii, elevii și profesorii. Da. Și sunt peste 150 de elevi și profesorilor coordonatori și cred că peste 150-175 de cupluri de pietreni care sărbătoresc 50 de ani de căsnicie, de când au zis da prima dată. Și eu zic că este un record pentru Piatra Neamț. Chiar a fost jumătate din ziua de ieri, a trebuit să o dedic semnării diplomelor de recunoștință. Bun, spuneți-mi trebuie un să menționez că nu le oferim doar diplome și aplauze, și premii în bani, atât pentru elevi și profesorii coordonatori, cât și pentru cei care sărbătoresc cei 50 de ani de căsnicie. Foarte bine. La sportivi am văzut care sunt premiile, le-am și publicat pe baza tabelului oferit chiar de către club în funcție de minute jucate, performanță, mă rog, sunt criterii sportive acolo mai mult. Pentru olimpici, ce s-a pregătit? Pentru olimpici, sincer, nu am acum exact valoarea premiilor, în funcție de nivelul performanței. Olimpiada națională, locală. Premii între 500 și 1000 de lei, dacă nu mă înșel. Dacă elevul primește, sau premiul pe care va primi profesorul, va fi similar valorii pe care o va primi și elevul, adică în funcție de nivelul performanței obținute. Și iar cuplurile care sărbătoresc 50 de ani, și ei primesc ceva. Câte știu, 1000 de lei. Da, am înțeles. Bun, în afară de ani lucrul care acesta, au primit deja marea majoritate pe card. Am înțeles. Spuneți-mi un pic, în afară de gala aceasta, în cadrul galei de astăzi, mai avem și altceva? Vor mai fi și momente artistice susținute de talente locale, de copii minunați de la Liceul Victor Braumer. Ok. Bun, asta se va întâmpla astăzi. Și o trupă de folk locală, cărora le și datorăm binecunoscutul imn al orașului. Așa deja s-a împământenit și a devenit emblematic pentru Piatra Fest, pentru zilele orașului și pentru Piatra Neamț, de ce nu? Bun. Asta sunt astăzi. Ce se va întâmpla mâine? Mâine va fi o zi dedicată în mod special evenimentelor culturale, pentru că se împlinesc 525 de ani de la ctitorirea Bisericii Sfântul Ioan Domnesc și ocazie cu care se și sărbătoare în jurul căreia se și întâmplă întregul eveniment, întregul Piatra Fest. Zilele orașului sunt legate, strâns legate de hramul bisericii. Și mâine vom avea o conferință, mă uit la oră, de la ora 1, unde vom avea, printre alții, invitat pe domnul Grigore Leșe. Aici intrarea se face pe bază de invitație și evenimentul va avea loc la Teatrul Tineretului. De asemenea, de la ora 16, un alt eveniment aflat la 17-a ediție, Orașul Artiștilor, unde vom avea la galeriile la Scărvorel un vernisaj, după cum spuneam, de la ora 16. După amiază vom avea o slujbă pe platoul Curții Domnești de la ora 18 și imediat după această slujbă un pelerinaj care va porni de pe platoul Curții Domnești. Trebuie să menționez că slujba va fi oficiată de Înalt Preasfințitul Mitropolit Teofan. Și imediat după slujbă, împreună cu Înalt Preasfințitul și soborul de preoți și toți participanții la această slujbă și cu toți cei care binevoie să se alăture, vom porni într-un pelerinaj pe strada Ștefan cel Mare, pe lângă grădina Nicu Albu,
se face stânga la Palatul Copiilor, se merge până în Bulevardul Decebal, unde se va merge până la Casa de Cultură, spre Teatrul Tineretului și înapoi pe Patrul. Traseu clasic pentru sărbătoare și pentru proteste, dacă vă mai aduceți aminte. Sigur că da. Spre deosebire de anul trecut, nu se mai face sensul giratoriu de la școala Elena Cuza. Bun, eu aș vrea să mai adaug ceva de primar. Ce mai este o modificare, trebuie să știe toți pietrenii că circulația va fi închisă pe aceste segmente pe perioada pelerinajului din motive de siguranță, pentru că se estimează un număr mare de participanți. Eu aș vrea să mai adaug ceva care, din punctul meu de vedere, să spunem așa, potrivit studiilor, este important în perioada 23 iunie-23 iulie, este acea expoziție la Muzeul de Artă și ea se învârte, ca să spunem așa, este axată în jurul tetravanghelului eromonahului Spiridon, care a dăruit, deci acest tetravanghel a fost dăruit de către Ștefan cel Mare Bisericii Sfântul Ioan Domnesc. Este ceva deosebit. Sigur. Are o poveste fascinantă, dar, mă rog, cine vrea, are timpul una de zile să ducă să vadă expoziția. Bun. Sâmbătă asta și duminică. Mâine, a doua zi, a Piatra Fest, după cum ați observat, este o zi dedicată evenimentelor culturale și religioase. Sâmbătă vom avea în prima parte a zilei tot o slujbă religioasă aici oficiată pe platoul Curții Domnești și după amiază vom avea o serie de artiști prezenți, între care amintesc Direcția 5 și Andia, iar duminică seară vom avea pe lângă niște trupe locale care sunt au o creștere extraordinară și pe care îi felicit, vom avea pe Nico Alifantis și Voltaj. Da, deci va fi spectacol, ca să spun așa. Observ că în ultima perioadă încep să apară din nou nume importante ale scenei românești la Piatra Neamț, nu cu șușe, că ne-am cam săturat de partea de șușe. Adică contează foarte mult și ce negociez cu artistul și cum se comportă pe scenă și ce face și cum face. Da, va fi spectacol. Sunt și ateliere, am înțeles, nu? Deci avem mai multe. Avem și ateliere și multe surprize pentru participanți. O zonă... imaginați-vă că organizăm zilele orașului într-un an complicat din punct de vedere al lucrărilor. Toată vara este sub pecetea și tot orașul este sub pecetea lucrărilor de anvergură și a fost o îndelungă dezbatere în interiorul echipei primăriei despre cum organizăm, facem sau nu facem zilele orașului și cum evităm blocarea pieței Ștefan cel Mare. Eu zic că am făcut cea mai bună alegere și aici mulțumesc tuturor participanților și tuturor instituțiilor partenere alături de care am reușit să convenim acest program și acest mod de organizare. Vom avea practic o parte a parcării de pe partea dreaptă a parcării. În locul a o parte dintre parcările de pe partea dreaptă din piața Ștefan cel Mare vom avea o zonă pentru food truck-uri, pentru zona de alimentație publică. Vor mai fi câteva terase amplasate în perimetrul parcului Tineretului, o scenă pentru un DJ care să creeze atmosferă și zona de evenimente de pe platoul Curții Domnești. Imediat după zilele orașului urmează vacanțe muzicale și o serie de festivaluri care vor întreține atmosfera de sărbătoare și de evenimente de calitate aici la Piatra Neamț pe parcursul acestei veri. Domnul primar, asta este de acum un lucru care se întâmplă. Dar spuneți-mi un pic,
Ce se întâmplă și în zona cealaltă de asigurarea confortului pe perioada lucrărilor? Pe Leonida ne-am lămurit, deci se toarnă în câteva săptămâni, probabil vom avea și marcajele și ce se va mai lucra pe trotuare și pe unde mai fi la spații verzi este altă treabă, dar măcar cu drumul știm o treabă. Ce se întâmplă în rest? Îmi spunea cineva ieri, m-a sunat cineva ieri și zice parcă i-a apucat hărnicia pe cei de pe Traian și Decebal. E adevărat sau nu? Dar v-am spus încă de acum o lună că i-a apucat hărnicia. Eu zic că era firesc să se întâmple așa. Am reușit să stabilim condițiile unei prelungiri de contract pentru că toate lucrările de pe Traian și Decebal ar fi trebuit terminate, finalizate până pe data de 15 mai. Am convenit cu ei o actualizare a graficului de execuție și faptul că de astăzi... Vă referiți la partea de lucrări de coridor? Vă referiți la coridor sau vă referiți la apă acum? Și la coridor și la apă. Practic, Moldocorul care execută și lucrarea de apă și este și asociat în cadrul contractului de lucrări pe coridorul de mobilitate. Moldocorul se ocupă de trotuare, spații verzi, piste pentru bicicliști. Și aceste lucruri trebuiau finalizate până acum. Pe parte de asfalt, nu putem găsi o culpă practic nu este culpa executantului, fiind o situație atipică generată de întârzierile apărute pe partea de furnizare a țevii. Am dat din partea noastră toate concesiile și tot suportul necesar executanților pentru a-și face treaba. Și de astăzi înainte o vom face, dar am stabilit niște limite categorice care dacă se depășesc ajungem la penalități. Concluzia, consecința firească este ca toată lumea să fie mobilizată din ce în ce mai bine. Săptămâna viitoare se va interveni și cu a doua echipă pe partea de lucrare de apă. Eu înțeleg vor fi luni cu multe provocări pentru toți participanții la trafic, însă la final important este că va fi bine. Pe variantă vom putea prelua mult mai mult trafic decât se întâmplă, decât reușește să ducă varianta astăzi și în momentul în care vom avea 4 benzi pe variantă. Avem disponibilitatea de a închide pentru o săptămână Bulevardul Traian, în ideea de a da front de lucru neperturbat executantului pe partea de asfalt. Spuneți-mi un pic. Da, înțeles. Spuneți-mi un pic pe Mihai Viteazu. Și pe Mihai Viteazu lucrările avansează bine, s-au pus grinzile, s-a turnat placa de suprabetonare la podul de pe calea Romanului la ieșirea din oraș. S-a pus hidroizolația, zilele următoare se va turna după ce se fac inspecțiile necesare, pentru că este o fază determinantă. Se va turna primul strat de asfalt și îndeplinim condițiile pentru a se turna stratul de uzură și pe Mihai Viteazu. Deci ajungem cu pași repezi și acolo spre finalizarea lucrărilor. E o situație neprevăzută pe partea stângă a străzii Mihai Viteazu, cum se intră în oraș, pe partea stângă vis-a-vis de mai jos de OMV, două conducte de gaz care trebuie mutate, una de aducțiune și una de distribuție, din câte știu, care au întârziat aceste lucrări întârziind realizarea trotuarului acolo, dar în săptămânile care urmează vom reuși să finalizăm și această lucrare. Aici e o lucrare gestionată de Delgaz.
Pe de o parte le mulțumesc pentru faptul că și-au însușit această lucrare și au înțeles oportunitatea de a interveni acolo. Pe de altă parte, trebuie să recunosc că au fost niște întârzieri cam lungi acolo și îmi cer scuze față de oameni, față de riveranii zonei. Da, am înțeles cum stăm, am văzut care este programul, dar dacă tot am început și am spus că premiem fotbaliștii, eu vreau să remarc comunicatul pe care l-au dat cei de la club, apropo de comunicat transmis oamenilor politici, nu celor din administrație în special, și am văzut și reacția în presa națională de unde ar fi plecat toată această treabă, de la ceva spuse ale domnului prefect, care la rândul său probabil că are motive să spună că se fac sau nu se fac lucruri în primăria Piatra Neamț. Spuneți-ne un pic, până la urmă, premierea asta a fotbaliștilor, care se face pe baza unei performanțe, și știți că am discutat lucrul ăsta înainte, ați discutat-o cu toată lumea, cu toți consilierii, sau ea este propusă pentru astăzi pentru vot? Este propusă pentru astăzi pentru vot. Aici trebuie să fac niște precizări. Este de o decență extraordinară comunicatul echipei de... Asta am spus și eu. Este de bun simț și este păcat că trebuie să ajungem astfel de comunicate. Din păcate, uneori oamenii politici caută să se cațere pe succesul altora. Nu stă în caracter să facă așa ceva, de asta nici nu am comunicat de două săptămâni de când am început lucrul la acest proiect și cu dumneavoastră am discutat despre detaliile juridice care trebuiesc rafinate, care trebuiesc perfectate pentru a reuși să facem un astfel de proiect. A fost nevoie de o corespondență îndelungată cu clubul de fotbal pentru noi. Le-am mai întâi a trebuit să identificăm o sursă în bugetul local de unde să luăm bani pentru a premia sportivii, cu temeiul legal în baza căruia să facem această premiere, să aflăm din partea clubului o recomandare, o propunere de defalcare pe sume pentru ca să fie o premiere relevantă, să aibă sens și să premiem într-adevăr performanța sportivă și pe cei care au contribuit la această performanță, exact. La această performanță sportivă. Deci toate aceste proceduri interne și corespondență cu clubul de fotbal s-a întâmplat pe parcursul a două săptămâni. Nu se întâmplă totul bătând din degete. Proiectul a fost gata undeva spre vineri după amiază, dar pentru că ne-am mai întâlnit, ne-am mai confruntat cu situații în care proiecte despre care eram convinși ne-am trezit că mai avem mult de corectat la ele, am lăsat weekendul să treacă, toată lumea să se liniștească și apoi luni dimineață când revenim la muncă să le analizeze toate departamentele din primărie și voi suplimenta proiectul pe ordinea de zi, fiind un proiect extrem de sensibil, unde nu vrem să avem o comunicare deficitară. Nici nu ne-am gândit să folosim, să speculăm succesul sportiv, succesul echipei de fotbal și să arătăm ce tari și grozavi suntem noi că facem, că sprijinim echipa de fotbal. Luni dimineață nici n-am ajuns bine la birou și am văzut un clip nefericit, rușinos, din partea prefectului PSD, care altă treabă nu are decât să ne indice nouă ce să mai facem și eventual să ne mai pună vreo problemă pe cine știe ce proiect sau obiectiv de importanță majoră la nivel de comunitate. Nu se face așa ceva. Îi recomand domnului prefect să-și vadă de treaba lui în tot județul și acolo unde poate să ne ajute să facem ceva mai bine, să o facă urmând corespondența instituțională. Suntem mai mult decât deschiși să ne facem treaba bine. Tot ce facem este perfectibil. Acceptăm oricând un sfat, îl integrăm, orice feedback, oricât de negativ este, ne-l însușim și încercăm să facem lucrurile mai bine. Dar așa ceva nu se face.
Nu vreau să-l mai văd pe stadion, mergând să-și facă poze pe pista de atletism, arătând în ce condiții precare se află încă astăzi, doar pentru a scoate în evidență niște lucruri negative și a arăta cu degetul spre primar sau spre primărie. Să-și vadă de treaba lui, să se uite și pe la podurile și pe la felul în care decurg serviciile publice în tot județul, nu doar la Piatra Neamț. Oricând ne putem face și noi treaba mai bine și îl așteptăm la o întâlnire punctuală sau cu o corespondență, cu o adresă oficială, fără poze, fără comunicate de Facebook și fără exerciții de imagine personală. Cât despre implicarea politicii în sport, trebuie într-adevăr să se oprească aici și toate aceste bătălii și orgolii politice să se limiteze la a face ceva bun pentru comunitate și a comunica despre lucrurile bune pe care le facem și atât. Nu să arătăm cu degetul spre celălalt sau să ne facem poze doar de dragul pozelor. Apropo, ați amintit de pistă. Eu știu că este contract și ar trebui făcută, dar poate nu s-a ținut cont când s-a discutat, campionatul Liga 2 începe pe 5 august. Eu am ținut cont de toate detaliile. Imediat după semnarea contractului, în luna martie, am chemat executantul să îi transmit calendarul de lucru și să se plieze pe calendarul competițional. Nu să-i transmit eu calendarul de lucru, ci să încercăm limitarea execuției lucrărilor pe perioada, în așa fel încât să nu perturbe calendarul competițional. Le-am spus că avem două ipoteze. Echipa nu se califică în barajul de promovare și atunci pot începe lucrările de la jumătate, imediat după jumătatea lunii mai, sau cazul fericit în care echipa joacă barajul de promovare și poate chiar ne calificăm, promovăm undeva după începutul lunii iunie. Sezonul competițional va începe undeva la începutul lunii următor, va începe undeva la începutul lunii august sau jumătatea lunii august. Acesta este intervalul efectiv în care pot să deruleze lucrarea. Minim două luni și jumătate, maxim 3 luni. Se pot descurca? Da, fără nicio problemă. Da, de ce nu sunt probleme acolo cu constructorul? Asta a fost discuția acum 2 luni și jumătate. Săptămâna aceasta, tot așteptând vești de la administratorul stadionului că au venit și s-au apucat de treabă la pista pentru atletism, alaltă ieri am sunat eu executantul să-i întreb care e problema, de ce nu au venit la treabă. Și au o problemă în furnizarea rigolei speciale pentru pista de atletism. Și au zis că pot începe lucrarea mult mai târziu pentru că le este necesară această rigolă. E incredibil, orice proiect, orice lucrare se confruntă cu astfel de provocări. Da, ei știau din martie. Ăștia n-au știut că trebuie să comande rigola încă de la semnarea contractului, să aibă un orizont clar în care au toate materialele disponibile în timp util, în perioada graficului de execuție asumat și acceptat. Și atunci ce se va întâmpla până la urmă? I-am pus în legătură cu clubul să definească clar, să-și plieze graficul de execuție în funcție de calendarul competițional. Dar e incredibil așa ceva. Mă așteptam ca o firmă cu reputație pe zona asta de realizarea pistelor de atletism să aibă nu doar experiență, ci să știe să-și programeze într-o manieră profesionistă activitățile. Deci mie îmi sună așa ca un mic șantaj. Probabil că o să se ceară un preț mult mai mare pe rigolă și pe alte lucruri. Nu, că nu există așa ceva. Contractul este semnat la o valoare. Eu le-am zis simplu să ne zică clar dacă termină lucrarea în timp util sau rezilie în contractul. Asta e. Ei pierd garanția de bună execuție. Noi ne mai chinuim câteva luni cu această pistă de atletism, scoatem din nou la licitație și să vină alții mai buni care poate să lucreze zi și noapte să termine pista mai repede. Nu știu.
Am înțeles. Bun, acum că tot vorbim de stadion, când încep lucrările la utilitățile astea care ar trebui, mă rog, cazare, ce mai e acolo, sala de forță, vestiare? Încă suntem în curs final de achiziția lucrurilor. Da, sunt niște proceduri administrative, le cunoașteți foarte bine. De asta am întrebat. Da, dar le tratăm cu maximă prioritate și cel târziu, până la sfârșitul săptămânii viitoare, vom vedea lucrările demarate. Asta este o veste bună. Domnul primar, ne oprim aici, că e sărbătoare. Haideți să nu mai vorbim de alte lucruri. Să sperăm că înregistrarea noastră, spunem că este o înregistrare după tentativele de a intra în direct, a ieșit. O să încercăm să transmitem înregistrările la redacție, să le pregătească, să le dea drumul netar. Vă mulțumesc, vă doresc zile frumoase dumneavoastră și, bineînțeles, îmi doresc ca toți prietenii să uite câteva zile de probleme și necazuri și să ne bucurăm de Piatra Fest 2023, după care revenim la lucrurile noastre de zi cu zi. Încă o dată mulțumesc, numai bine! Și eu vă mulțumesc tare mult și dați-mi voie să închei această înregistrare cu un la mulți ani adresat și dumneavoastră și tuturor pietrenilor, oriunde s-ar afla. Vă așteptăm să ne bucurăm împreună și să fim mândri că suntem pietreni. Așa să fie, numai bine, cele bune, sănătate! Numai bine!